Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la nouă etalare în ceașca de cafea. După cum puteți vedea, avem două variante. Prima variantă, ceașca numărul verde și cea de-a doua variantă, ceașca albastră. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați, de ce nu, pe ambele și să luați doar ceea ce considerați că vi se potrivește. Țineți cont că sunt etalări generale, nu personale și nu vi se pot potrivi tuturor și nici nu vi se pot potrivi în totalitate. Așa că dacă nu vi se potrivește sau dacă nu rezonați cu mine, nu trebuie să vă supărați, pentru că, cine știe, poate rezonați cu alte persoane sau poate rezonați la alte etalări ale mele, da? Bun, sper că v-ați hotărât ce variantă alegeți, iar eu, bineînțeles, că voi începe cu prima variantă. Hai să vedem ce vrea să ne spună prima variantă. Păi aici mi este foarte clar că voi aveți o supărare extrem de mare. E adevărat că nu-mi bate bine lumina în ceașca de cafea încât să vă pot arăta, dar se vede destul de clar că fundul ceștii este neagră. Deci văd că unii dintre voi pot spune că sunteți negri de supărare în acest moment. Se pare că această supărare a venit de la un bărbat, probabil în urmă cu 3 ore, 3 zile, dar în unele cazuri chiar cu cifra 9, da, care pot fi ore, zile, da, săptămâni. Nu m-aș duce chiar până la luni, pentru că, așa cum am spus, din punctul meu de vedere, această supărare este una destul de, aș putea spune, destul de recentă și văd că este de la o persoană la care voi ați ținut foarte, foarte mult. Mă refer aici ori că este vorba despre persoana iubită, ori că este o persoană în care voi ați avut o foarte mare încredere, o foarte mare apreciere. Și uite că s-a întâmplat ca această persoană să vă dezamăgească. Dar această dezamăgire este atât de puternică încât parcă vă este greu să vă reveniți. Stați cumva cu mâinile în sân, dar nu pentru că nu vreți să faceți ceva pentru a ieși din această supărare, ci pentru că nu știți ce să faceți. Sunteți prea blocate în această supărare, pentru că vă gândiți, oare ce a fost în mintea lui sau în mintea ei de a făcut așa ceva? Oare de ce a trebuit să facă lucrul ăsta, că știa că vă supără și așa mai departe. Sunt tot felul de astfel de întrebări. Aici, într-adevăr, poate să fie vorba de o persoană cu inițiala M sau P, sau poate voi sunteți cu această inițială. Depinde acum de la caz la caz și de la situație la situație. Însă, chiar dacă această supărare este atât de mare pentru voi în acest moment, trebuie să gândiți spre viitor. Și din punctul meu de vedere, nu peste foarte mult timp, indiferent cât de multe întrebări aveți în legătură cu această situație, pentru că aici văd foarte clar că aveți foarte, foarte multe întrebări fără răspuns și căutați răspunsul la întrebările respective, însă nu vă mai chinuiți să le aflați, pentru că la un moment dat le veți afla. Dar cumva în momentul în care veți afla răspunsul la toate întrebările voastre, pentru voi va fi un câștig. Un câștig în sensul că veți afla multe alte lucruri despre această persoană pe care le poate face în sens negativ și că a dezamăgit și va mai dezamăgi și alte persoane. Și cumva toată această supărare pe care voi o aveți în acest moment se va transforma nu neapărat într-o bucurie, dar cel puțin
situație din asta de a răsufla ușurați sau ușurate, în sensul că bine că am scăpat de el, bine că am scăpat de ea, bine că n-am mai continuat și așa mai departe. Să vedem ce alte lucruri mai putem descoperi în această ceașcă de cafea. Se pare că vă gândiți să porniți la un drum sau să porniți să faceți ceva împreună cu o persoană, însă mai mult dorința în acest proiect, în această idee, în cum vreți voi, e mai mult din partea voastră. Și totodată nu văd ca cealaltă persoană să fie atât de mult implicată. Voi, dacă într-adevăr vreți să porniți la acest drum, indiferent dacă este un drum fizic sau un drum în sensul că este un proiect nou, da? Puteți, nu se pune problema, însă trebuie să vă gândiți foarte bine dacă faceți acest pas, pentru că aici toată greutatea, toată grija, toate problemele, sau cum vreți voi să le spuneți, cad pe umerii voștri. Într-adevăr, dacă este vorba despre un proiect la locul de muncă sau ceva de această natură, este cu succes. Dar până veți atinge acel succes, este un drum destul de greoi. De ce? Pentru că veți întâlni tot felul de persoane care vă pun tot felul de piedici. N-ar fi nimic exclus aici, chiar dacă vorbim despre proiecte în ceea ce ține de carieră, să vorbim despre persoane invidioase, geloase pe voi, că participați la acest proiect, că știți să rezolvați problemele din proiectul respectiv și așa mai departe. Și bineînțeles că acele persoane caută în permanență să vă pună nod în papură, cum se spune, sau să bage bățul în gard. Probabil că una dintre acele persoane are inițiala E, L sau Z. Da? Deci poate să fie și o astfel de persoană, chiar să aibă și inițiala Z. Sau poate locuiește într-un oraș cu Z, da? Sau într-o țară, nu știu. Voi știți mai bine decât mine. Dar ideea este că persoana respectivă vrea cumva să câștige ea proiectul, da? Poate că vrea să își ia laudele, cum să zice voi, să rezolvați și persoana respectivă să zică, păi eu am rezolvat, eu am făcut, eu am dres, da? Pentru o parte dintre voi mai văd aici ceva cu inițialele C, K și mai avem o inițială de O. Da, este ca și cum toate acestea ar forma un cuvânt. Acum, bineînțeles că voi știți fiecare dintre voi dacă reprezintă ceva pentru voi aceste lucruri. Dacă nu reprezintă nimic, atunci ignorați și mergeți mai departe. Bun. Aici văd că vi se spune o minciună. Sau poate fi vorba despre o persoană care vine să vă spună despre o minciună care v-a spus o altă persoană. Da? Poate că o persoană v-a spus o anumită situație, voi ați crezut-o, și acum vine această persoană care vine și vă spune că de fapt a fost o minciună. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Dar ideea este că ceva iasă la suprafață, ca și cum ar fi o minciună care o descoperiți destul de curând. Aici văd că este bine să fiți atente peste 7 puncte, cum ar fi 7 ore, 7 zile, 7 săptămâni, pentru că la fel veți descoperi niște lucruri care v-au fost ascunse. Aici sunt multe situații și multe lucruri care vă sunt ascunse, poate că voi sunteți confuzi în legătură cu anumite situații sau anumite persoane
și nu știți exact cum se vor rezolva anumite probleme. De rezolvat se vor rezolva, nu văd că această rezolvare să vină chiar atât de curând. Într-adevăr, mai durează până vine această rezolvare. Poate fi vorba de săptămâni, dar n-ar fi nimic exclus să fie vorba inclusiv de luni, de zile, da, în care să se rezolve. Nu m-aș duce mai mult de 3 luni de zile, 3-4 luni de zile. Știu, este o perioadă destul de lungă când te gândești la această parte negativă, că durează 3-4 luni de zile, dar până la urmă, știți cum e, în această perioadă în care voi, chiar dacă sunteți supărați, cumva vi se va lua un văl de pe ochi și veți descoperi adevărata față, adevăratele intenții ale anumitor persoane și veți ști să dați la o parte persoanele respective din viața voastră. Un lucru care este foarte important în acest moment pentru voi este faptul că trebuie să vă gândiți că fiecare zi este un dar ce trebuie prețuit. Chiar dacă unele zile, să zicem, sunt mai puțin frumoase decât altele, dar ideea este că trebuie să știți că viața este un dar și fiecare zi este un dar de la Dumnezeu și cu siguranță veți trece peste toate aceste obstacole care vă ies în cale. O persoană care vă scoate din toate aceste probleme este o persoană cu inițiala A. Poate să fie vorba despre un șef, poate să fie vorba despre o situație, o persoană nouă care apare în viața voastră. Poate nu neapărat că este vorba despre o persoană în iubire, poate să fie inclusiv vorba despre o persoană de la locul de muncă, dar pentru că aceste etalări fiind generale, nu ne referim doar la partea de iubire, ne referim, așa cum am vorbit, și despre proiecte noi și pe partea de carieră. Dar acum, bineînțeles, depinde de fiecare în parte. Voi într-adevăr încercați să deslușiți anumite mistere, da, care vi se par vouă că sunt mistere, le veți dezluși, da, mai durează până atunci. Și veți descoperi toate aceste răspunsuri la întrebările voastre destul de curând. Poate că o parte din răspunsuri deja le aveți din ceașca de cafea. Dacă v-ați despărțit de o persoană, cred că m-am refăcut destul de înțeleasă de la început, dar mă repet, dacă v-ați despărțit de o persoană și așteptați ca persoana respectivă să se reîntoarcă, din punctul meu de vedere, nu se reîntoarce prea curând, iar mai apoi veți descoperi și chiar va fi o ușurare pentru voi că v-ați despărțit de persoana respectivă. De ce? Pentru că veți descoperi că această persoană, să spunem așa, are foarte multe defecte, este o persoană destul de posesivă, aș putea să spun chiar și o persoană destul de geloasă, o gelozie dusă la extrem și veți afla multe lucruri despre această persoană. Dacă cumva această persoană a dispărut din viața voastră fără niciun cuvânt, e mai bine să lăsați lucrurile așa, pentru că s-ar putea, dacă cereți prea multe explicații de la această persoană în acest moment, este posibil să aflați niște răspunsuri destul de dure și n-ar fi nimic exclus chiar să existe amenințare, violență și așa mai departe. Deci mare grijă. Deci dacă ați scăpat de această persoană, spuneți: Doamne ajută, cine trebuie să fie în viața voastră să vină în viața voastră și dați-vă timp, răbdare, pentru că lucrurile se vor așeza. Bun, mi-a căzut zaț de la ceașca de cafea, dar sper să nu fie o problemă pentru voi.
și vom trece și la varianta cu numărul 2. Într-adevăr, varianta cu numărul 2, după cum se poate observa, este un pic mai bine. Și aici aș putea să spun că sunt probleme și aici, nimic de spus, dar văd că sunt niște probleme care se pot rezolva mult mai bine. Aici cred că este vorba în primul rând de faptul că există foarte multe critici la adresa voastră, în sensul că critică că sunteți prea grasă, critică că sunteți prea blondă, critică că sunteți prea harnică sau prea leneșă sau mai știu eu cum, da? Pentru că este o etalare generală, nu personală, și atunci pot exista tot felul de critici la adresa voastră pentru fiecare persoană în parte. Și să vă confruntați cu tot felul de critici din partea anumitor persoane sau poate că din partea unei singure persoane. Dar ideea este ce vreți voi, dacă vreți sau nu să continuați această relație, încerc să mut camera să vedem cum bate lumina, să vedeți și voi mai bine, da? Se pare că nu prea mi-a... Ba da, uite că mi-a. Așa, bun. Da, deci sunt foarte multe critici și parcă v-ați cam săturat să tot primiți astfel de critici. Cumva voi ați tot încercat să-i dați șansă după șansă acestei persoane, acestei situații, dar se tot repetă și parcă ați ajuns la capătul răbdării. De ce? Pentru că de fiecare dată se termină pe același ton. Și bineînțeles, când vezi că lucrurile nu merg într-o direcție pozitivă, indiferent câte șanse îi dai persoanei, parcă până la urmă te mai și saturi să tot îi dai șanse. Ideea este să știți ce vreți să faceți pe mai departe. Aici avem o inițială de T, mă scuzați, o inițială de C și aș putea să spun că predomină destul de mult zodiile cornute. Dar, bineînțeles că pot fi și alte zodii, da? Mai ales zodia Rac și Fecioară. Și poate că unii dintre voi sunteți în zodiacul chinezesc Cocoș, ceva de această natură. Bun. Mai văd aici faptul că unii sau unele dintre voi vă gândiți destul de serios dacă să rupeți această relație, dacă să intentați divorț sau poate sunteți deja în divorț și vă gândiți cum se va termina această situație. Văd aici că unii dintre voi sau unele dintre voi sunteți într-o dispută cu o persoană din zodia Săgetător. Sau există o anumită persoană care în permanență încearcă să vă înțape. Dar văd că totuși faceți față tuturor provocărilor. Aici văd că în următoarea perioadă veți sta de vorbă cu 7 oameni. 7 persoane. Pot fi și atât femei cât și bărbați, însă mai poate fi vorba inclusiv despre o organizație. Mai poate fi vorba de niște discuții care se vor termina cu oh my god. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Voi știți mai bine dacă pronunțați acest cuvânt mai des sau nu. Dar da, aici văd ceva în legătură cu acest cuvânt oh my god sau organizație, nu știu. Sau poate că cine știe, organizați efectiv ceva, să mergeți într-o excursie, să planificați o petrecere, nu știu, voi știți mai bine. Mai văd aici persoane în jurul vârstei de 51 de ani, 54 de ani.
acum plus minus, că de asta și spun 50, cu care iarăși stați de vorbă, vă sfătuiți. Într-adevăr, aceste persoane vă dau sfaturi bune, dar nu știu cât le veți lua voi în calcul. De ce? Pentru că poate să fie vorba despre părinții voștri și chiar dacă vă dau un sfat, zice, parcă le știi tu pe toate, mama, tata, parcă mama și tata le știe pe toate, da? Ceva de această natură. Sau poate frați, cine știe. Dar, în egală măsură, aveți și un succes considerabil la orice vă propuneți să faceți în perioada imediat următoare. Hai să vedem și la voi. Văd că se arată ceva drumuri pe care vă gândiți să le faceți. Poate că planificați o vacanță sau poate că planificați să mergeți poate împreună în vacanță sau poate plecați la acest drum înspre o persoană cu inițiala B, sau mai poate fi vorba aici pentru o parte dintre voi că vă gândiți la o cerere în căsătorie. Sperați, poate nu știu, poate că sperați de ziua femeii pe 8 martie să fiți invitată nu știu unde și acolo să fiți cerută în căsătorie. Poate să existe și o astfel de situație, dar puțină atenție. De ce? Pentru că e adevărat, la această cerere în căsătorie speră foarte multe femei, însă la foarte puține se poate îndeplini. De ce? Pentru că vă văd că acest lucru nu se întâmplă, mai ales dacă persoana de la care așteptați inelul are inițiala A. Nu vine și rămâneți foarte, foarte dezamăgit, adică speranțele voastre sunt foarte mari și cumva poate că s-a întâmplat ceva sau se întâmplă în zilele următoare care să vă dea vouă de înțeles, sau cel puțin așa să vreți voi să credeți, că pe data de 8 martie vă cere în căsătorie, dar de fapt nu se întâmplă și după veți rămâne foarte dezamăgite și cumva veți considera că persoana respectivă e cam neserioasă, da? Nu neapărat că nu-și dorește o căsătorie cu voi, nu neapărat că nu-și dorește să vă ceară în căsătorie, doar că momentan persoana respectivă nu se simte suficient de pregătită, iar cu cât voi veți insista în legătură cu această cerere în căsătorie, cu atât persoana respectivă se va îndepărta. Deci mare atenție ce vă doriți în perioada imediat următoare de la persoana voastră. Bun. Am spus și chiar dacă am spus mă și repet, un pic de atenție la ce vă doriți, pentru că în funcție de dorințele voastre care pot fi sau nu pot fi îndeplinite ușor, persoana respectivă se îndepărtează pentru că cumva se simte destul de presat sau presată. Este posibil ca în perioada imediat următoare să sesizați că persoana s-a răcit de voi, că s-a îndepărtat și așa mai departe și să nu înțelegeți de ce, că voi nu ați vrut, nu i-ați spus nimic rău sau ceva de această natură. Doar că punând prea multă presiune pe persoana respectivă, preferă să se retragă decât să continue această relație, situație. Deci mare atenție ce faceți persoana, dacă vă doriți în viața voastră pe mai departe. Într-adevăr, lucrurile se vor clarifica și va fi și acea cerere în căsătorie, dar nu când vreți voi, adică mai durează ceva timp. Și va fi și cererea în căsătorie, va veni cu vești bune. Aici aș putea să spun că pentru o parte dintre voi, această cerere în căsătorie va veni peste 57-58 de zile din momentul în care vedeți această etalare, dar cumva o să aflați de acest lucru în preajma evenimentului, pentru că un prieten sau o prietenă foarte bună a voastră cumva vă va da de înțeles lucrul acesta și pentru voi, bineînțeles că va fi o bucurie, dar veți fi în egală măsură și surprinse, pentru că nu cred că vă veți mai aștepta în momentul ăla
E ca și cum veți zice, nu cred eu că mă mai cere în căsătorie, nu vrea ăsta căsătorie, nu vrea relație stabilă și așa mai departe. Deci mare atenție la cele care vă doriți această cerere în căsătorie și vă doriți mai ales, dacă vă doriți copii, cum puneți presiune pe partener sau pe parteneră, pentru că veți pune pe fugă. Nu neapărat că nu-și dorește, să ne înțelegem, pentru că se vede foarte clar că până la urmă veți face și căsătorie și copil și așa mai departe, dar nu acum, nu în perioada imediat următoare, da? Deci nu puneți presiune că nu veți face altceva decât să îndepărtați persoana. Dacă vreți să îndepărtați persoana de voi, da, atunci puneți presiune și asta. Ce văd aici pentru o parte dintre voi este că copilul va fi zodie cornută sau poate că într-o lună cu zodia cornută, cum ar fi Berbec, Taur, Capricorn, voi veți rămâne însărcinată și veți avea un copil. Din punctul meu de vedere va fi băiat, dar acum nu toată lumea face numai băieți. Da. Ok. Bun. Sunt foarte multe vești și la voi, sunt și vești pozitive, sunt și vești mai puțin plăcute. Văd că aveți discuții cu partenerul, sunt discuții când e cald, când e rece. Pentru cei care nu sunteți într-o relație, aceste discuții pot fi la locul de muncă cu diverse persoane sau poate cu persoanele în care voi aveți destul de multă încredere sau un coleg, o colegă vă dă de înțeles că puteți avea încredere în el sau în ea, voi vă destăinuiți mai mult decât este cazul și după mai târziu aflați că de fapt nu este o persoană de încredere. Da? E clar, acum depinde de fiecare dintre voi cum veți ști să vedeți toate aceste lucruri. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!